Spinelor. Și vom intra pe o mapă. A? Să vă abonați la el. Și astăzi... asta e acum. O să vom intra pe o mapă. Batman. Am pus eu așa, un nume. Pe Carlos Ciubutaru, la fel. Același canal. Și sunt aici, da, încă sunt în aer. Ui! Uite data. Asta e casa mea, dar e foarte mare, băi. Da. Stai să ies din ea. Adică hai aici. Stați puțin. O să punem puțină pauză. Nu știu ce e asta, știi ce e? Am găsit-o. Știi ce e asta? Asta? Ce-i? Faci porțiuni. Faci? Porțiuni. Gata, și acum ce fac? Ce mai trebuie? Bă, nu trebuia să înjur, da. Aici este o gaură. Nu e cine știe ce mare, dar... Am trecut de ea. O să mergem la subsol acum. Normal. Aia tot pe aia. Nu. Nu. Acum vom urca în ce mai sus. Aia te cu strada. Ce nu? Da, știu. Bang. Fuck you! Am strigat la... Mă invidiază. Bă! Ce fel e, mă, casa asta pe dos? Ia uite. Ba nu, mă, erau scările și m-am speriat, ce treacă. O să coborâm la subsol. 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 Am coborât la partea, adică mai bine zis. Și o să ieșim. Dar ce putem, ce este? Ce așa? Cum fac să-mi apare skin-ul? Adică nu mai. Vreau să ies de aici, din casă, dar nu mai știu pe unde. Asta e eu, doar eu. Live, suntem avea. Și cam atâta. Cu cine facem greva? Cu doamna Păpăruș? Normal. Da? Eu fac pregătiri. Da? Ia zi-mi și mie. De ce? Da. Și cam atâta cu Liviu. Așa. Episodul de ziua de azi. Ciao.